Ce puțin, mamă, m-ai păstrat lângă tine. Acum vise se destramă și toate cele creștine ce m-ai învățat, am reînvățat să le rostesc cu frământul sufletesc de fiecare seară. Acum trăiesc lângă toți acei care mi-au spus că sunt rece, ca pala de vânt, care însă trece dincolo de umerii mei. Dar pe ei, mamă, eu îi văd de departe, aruncați între timp și spațiu, și cu toții ducând în inimile lor spaima uriașă de moarte. Aceasta, mamă, să știi, că numai lumina adevărată, singura dădătoare de viață, o aștept să apară într-o zi. Ceea ce mi-a adus astăzi bucurie este ceva ca o dragoste. Nu venea de la tine, nu venea nici din mine. Am să scriu și oare ai să înțelegi dacă îți spun că nu era decât simpla exaltare a luminii? Gândurile îmi sunt atât de rotunde, încât nu mai am altceva de făcut decât să le las să se rostogolească, să se piardă în acest rubin anotimp, în această frumoasă zi de primăvară. Acum e timpul, după ce păsările au zburat și nu mă mai pândește nimeni, să mă transform în cerb, să simt bobul de romaniță cum își strânge pleoapele, strivit de întuneric la marginea câmpului. Acum e timpul să-mi întorc sufletul și să-l arunc în cer, să se agațe de lună în cântec de lebădă. Apoi, cu răsuflarea tăiată, să cad la o masă de fluturi și mirat, plecat minunii, în gustul acela amar de fugă, să-mi trec iar seva de copil în mine. Bună dimineața, soare! Ai legat nopțile la ochi și acum mă pândești după un nor de ploaie. Mă destram în singurătate, sonor, sălbatic, strivită de aripi ciudate. Am o sete de văzduhuri, să îmbrățișez ceasurile și să fugăresc zorile prin dimineața cu ușile deschise. Ard ca un cântec. La sfințit vor trebui închise sărutări cu hohote de vise. Dar hai, nu te mai ascunde, hai deschide ochii, mă împiedic în genele tale. De atâta vânt, ochii au culoarea aprinsă de un aur lichid. Prind pupilele în palmă să le caut începutul și mă afund stăruitor într-o lume neatinsă în care bântuie nespus de multă dragoste. Rotesc inima până la hotarul luminii, să pot vedea rostogolindu-se ceasurile scotocite de gând și trec prin ele îmbujorată, aproape, tot mai aproape de pământ. Ori de unde vii, ia-mă de mână și nu te mai ascunde. Gura mi-e caldă, plină de întrebări, sufletul se îngroapă în palmele tale. Ce frumoși suntem dincolo de lumini! Peste noi fug anotimpurile și o naștere de minuni arde sfios un copac în floare. Eu știu că în fiecare-i bucuria, ca la primul sărut, ca la întâia îmbrățișare, să avem același gând, să prindem rădăcinile de soare.
Se aud bucurii, răsturnând constelații, când trece iubirea cu tălpi de jăratic. Talazuri de spaime amează în genunche, biserici albastre gonesc în pustiu. Colind înoptând pe o glesnă de cântec și fug să mă prind cu buze de cer. Visez în ascuns herghelii de miracole, prind aripi și zbor și mușcă din lucefer. Mă pradă vedenii, cobrași de sidef, și zodii îmi țipă amarnic prin sânge când trece iubirea în sufletul meu.